Sunt cam încet. Târnăcop, ce faci? Ce-i pulă? Hai noroc că e pulă. Salut, salut. Băi, știți bani cu Nesu? Băi, bre, știți bani cu Nesu? Nu suntem curioși. Dorim futumaș pe cărțile tale. Au. Moșule, fute-mă și pe pensia ta să mă fut. Să mă cac pe chetul tău. Ma. Și tu-ți dai Ai seama fost ce cumva... Ai fost cumva mecanic, moșule? Nu. Ia uite bă, că o duci și stresul să-mi ba pula, bravo stresule. Nu, Bravo. nu. Ce bravo stresul, eu mă, că e Dorin. Dar ce a avut Dorin, bă? Am avut straight, bă, Tioreanu. Da. Lasă-l în pace pe stres, că deja asta e a 4 ore că se duce să aducă bani. De 4 ori am luat. De 2 sau de 3 ori am luat bani acum toți, că o dat unii băiatul. Lăsați că are nevoie. Știu. Tu ce te găsesc, băi, Trotileanu. Păi dar n-am mai fost, mă. De atunci am luat 600.000 și am plecat, bă, acolo. Am câștigat vreo... Și eu tot atâta, mă. A, nu puteam să mai stau, mă, că acolo era limită să-mi bag picior. Mai mult de 600-700.000 nu făceam. Bă, moșul meu, auzi? Moșule. Nu. Bă, dar pe ce dracu am dat? Unde-i frate tău lopată, dacă tu ești târnă acolo? Și roabă? E mort. E mort? Am înțeles. E mort. Târnacu. Cine al dracu să fii, moșule? Na, pentru pensia ta, să dau numai așa, iurea, ia poftim. Dă-i 1500, moșule, ia pentru Ai pensia. popă, futumaș în gură, bă. Am popă, am, dă-i pe pensia. Ia, mă, ori, bă, acolo. Ba, pula în ochii lui. Bagă, bă, că mi-aș pula la pensia ta să mă. Are popă pișamaș, bă. Bă, nu știu dacă am popă. De ce nu te uiți? Eu mă duc pe pensia. Las că pe... 10, mătii de bucă, 10 făcut saltarul, mătii. Las că mergi să mai luăm o tură. Da. Mamă, da mare 10 să-mi bag pula. Da, du-te în pula mea, e bă. Da, așa târnacu. Da, bă, jur. Degeaba. Vai pensia ta. O luat ăsta. Gata. Hai să mergem. Pa. Hai să mai luăm o tură, bă. Nu mai am bani, nu mai am bani. Lasă târnacu. Hai, tu nu-i las, mă, stai așa. Moară, Bibi, de nu-ți iart. How can I help? Cu cât se vinde geantă full black, bă? Cu ce? Ce să se vândă? Geantă full black. Geantă de aia la 10 kg. Da, mă, full black. De aia de la Dovleci sau? Vere, geantă full black nu e de la Dovleci. Ah, păi aia nu știu. Am auzit că se vinde 800, 1 milion. Două? Ia și tu o pastilă, mă, pulă. Mamă, 2 milioane. Ia, mă, o pastilă F2, pulă. Intră futumaș în gura ta la joc. Intră, fotoaz, Taro. Haide! Fută ce dracu, Dorine, să ce fută. Stai cu mine, ui! Ia câți bani ai, futu-te în curs, te fut, mă. Lasă că am pierdut futămaș în gura lui ăla care a fost înaintea voastră aici. Că fraierul știi ce-a făcut? A venit, a vorbit pe aplicația albastră cu el al doi și mă ardeau pe mine la masă, futui în gât să-i fut să-i astup. Mă. Bre, dă-te-mi pula mea mai încetul, că rage aici în urechea mea. Vorbește mai încet, mă. Nu, urlu mai tare ca să mă audă. E mai surd. Flexează mușcă F9.
Haide! Flexează... Aude și pe ăsta. Băgă. S-o speriat el. Ai, fătot. Dar trebuie să se împartă, mă. Se împartă să moră Bibi. Dacă fugi cu bani, nu mai vorbesc cu tine. Da, cu mine ce mai vorbești? Cu mine nu mai vorbești, gata. Băga-mă și pula. Haide. Haide. Pierd numai din ăsta. Haide, pulă! Arde-o! Dă bă, pula nu-i bani. Iautule, are cărți, bulanziu. Joacă singur, du-te dracu. Măcar mi-a făcut banii înapoi. Aproape. Haide! Mi-a luat 1000 de ampule, mi-a luat. Hai, sănători să fim. 1500 pe leu. Vale, leu! Portofelul meu, oi. Păcet. Hai, dă pula. Da, nu știu, dumne. No, ce ai, mă, pulă? Fută ce Stalin. Că n-ai nimic. Avea azi futu-maș, băiete. Hai, dă pula lui. Avea să mână, a luat coasă. Da. Da, da. Cum să iei 8000 de Salut. mamă, Ce faci aici, domnule? Ce să-ți fac, mă, tataie? Vezi că tataie e târnăcop, păi. Ce să dau? Cu limba, dă-i. Ai început futu-ți bani în gură. Hai, pulă, că sunt curios, doar. Fotoi Hristosul, mă. Păi ce cer fută ce, Dumnezeu? Na, mă, du-te în pula mea, na. Mănâncă căcat. Dă-i fotos biserica, mă. Hai, Na, băga mea și pula. dă-i, arde-l futul în Du-te cur. pula, na, tot, dă-i tot, că nu mai mă. Na, am pe pula. Oh. Oh, ce te orzi, Dorine. Na, că te-au fătut. Nici măcar nu și-a scos banii, sărac. Tu te amură. Tu ai pulă de femeia mea, băi, nenorocitule. Eu n-am ce face, pula mea, trebuie să dau. Ce? A futut-te în gură și pe tine? Păi n-am futut-te în cur, ori dau așa, ori pula mea, nu mai am. Ah. Hai, joacă singur. Dă să joc singur, bă, pula. Joacă cu Dorin, pulă de măslire. Pula, Dorin. Lasă-i, dea să eu mădălin. Nu avem niciun mădălin pe aici. I-ai luat, mă. Pută ce Hai. daracu. Du-te mai scoate din cont. Aha, lasă că mai scoate el. Da, fută. Lasă că mai scoate și el acum, mai dă-l în pula mea, tot el. Pe până când băga mea și pula. El s-a dus și a schimbat banii, a mâncat ăla de căcuța. Ai mâncat vrei? Tiu. Haide, ei, pulă! Dă-i! Sășulecă. Fută ce Stalin, să ce fută. Ăsta s-a simțit, vrei? Ăsta s-a simțit, joacă singur. Ia uite, mă, fută-l dăracu să-l fută deja din prima 2000. S-a simțit ăsta, vrei? Eu vorbeam de tiroleanul ăsta. Haide, ei, fută ce dăracu, ce ai culoare, futoți. Are pereche de la în pula mea de gunoi. Are zecarul, fută-l norocul. Uite, mă, mai Are lipsea. nouă, dă-l dracu, are nouă. Are culoare să-l fută în gură. Zecarul, ți-am zis că are zecarul. La lasă că o luat ăla cu asul. Ce te-au futut, fută ce Dumnezeu să te fută în gură. Aha.
N-ai la pulă, na. Na, mai brusează și n-ar mă dau, dracu. Mai cere fire al dracu cu risul tău să fii. Haide! Dai, arde-o! Putu-ți biserica, mă, te Dorin. Haide, dai! Nu mai are... E, fută ce dracu, e. Bani în gură. Ai bani, futu-te în gură. Am și eu 16 mii. Hai, du-mi, că nu jucăm șah aici. Dar Iisus. Bă, ești puli în gât. Opa, ai veli pula, târnăcop. Vezi care da mă nouă. Asta e. Mă, poate are da mă și popa. Sau culoare. Da, supul ăla. Dă-i, dă-i. Da, mă, și Avea patru, dama și 4, mă. Bun, ai luat tu. Eu aveam da, mă, și 8. Ce pula? Hai, pulă, dă-i. Poate se împarte. Nu. Ești Nu vă- afară! Ești afară! Vadim, Tudor. Mai avea 500, mă. Uite, aici tu profit 6.000 pul. Da. Nu plec până ce nu-l văd pe Dorin la 0. Vrei să stăm aici încă 2 ore? E, fută ce... Toți să măte. Om, 9. Zicaru. 8, 9, Zicaru, as, 2 de ceapă. Fută-te-a Stalin, n-ai intrat 5 bre. Ia-i pulă, ia. Iau. Lasă-o-mi pula mea. Ce păduc ești? Hai, dă-i, intră, pulă! Așa, mă, O, 2! Ma! auliu. Am făcut împrumut la bancă, dumii. Am făcut, da, cu credite. Nu mai am nicio bană pe ăștia. N-ai belit pula, trebuie să pui mâna pe lopată mâncată. Dacă nu mi se acum, ăla a fost. Te ajută și târnă cu apă. Să fie pula mea pe pieptul tău. Vedete, aș dormi din sicriu. Du-te, dracu. Hai, dă-i, fută ce Stalin. Nu-mi văd butoanele. Ieși afară. Na. Cum te scoate afară, vede ca mecali, băga mea și pula. Avem 3 juvi, futu-ți biserica, mă. Are o pulă. Să mor eu, mă, jos pe copiii lui Dorin. Ce dracu, tu ai spermă, băi, tu ai parat de mici ce aduce reacu de copil, futu-ți biserica. Te-a fătut? A, tu joci la Haraș Caparac cu mine. No, bine, futu-ți biserica, mătii. Care copii ăia? Ăia au avortat pe cam mea și pula să-mi bag. Pe la veceu pe acolo. Mamă, și brutare te auzi. Cine e? Eu? Da, tu. I'm sorry. Și prostul ăsta de Dorin, bă. Cum o bagi A, acum? mai du-te în pula mea, na. La fel. Futos, bă... Stai mă așa. Oh, bagă-mi limba pe gât, mă. Ai futos, Dumnezeu, mătii, aveam 36 ani. Hai, du-te în pula mea. Haideți băieții mei. Aveam full house să-mi bag pula. Și eu aveam Bine. puli în gură. Hei! Alo! Tiroiane. Tu ești mă, Tiroiane? E, Ce dracu faci aici? ce dracu, vin să-mi dau bani. Mai dau și la săraci ăștia. Da, chiar încerci să te fută în gură. Așa, te pup. Aoleu! Ce-i și-i? N-a la pulă, na. 8, 9, 10. Mamă, dacă dă și un juvete, ați berit pulă.
Ca să-i vedeți capul. Haide, bă. Dacă e cerut, să dă Dumnezeu nimic. Uite ce Stalin. Are ăsta nouă și juvetele. Da, futu-te în gură, le citești de pe Google acum, futu-ți biserica, mătii. Băga mi-aș pula să-mi bag. Păi nu vezi ce bulăgie să ăștia, mă. Tu-ți crucea, mătii. Avea 8. Putu-te în gură să te fut. Nu să tăi ce te înjură ăsta. A luat ăsta coasă. Să vezi ce rup chicioarele. Băga mi-aș pula să-mi bagă în ele cărți. Futu-te în gură, tilere, dă ceva bun. Așa mâncam-i pula. Mâncam-i diarea din cur cu paie. Haide, fut ce Stalin. Păi fut al Dumnezeu în ochi. În jurul tău de la pula mea. M-am jurat, mă doare gura de la în biserica, mă. O, dai futu-ți copilul în gură, tăi! Hai! Oare asta e fiată? Na, hai pula, hai! Ce e pula mea, păi până când? Vai, este cași pe gura asta ta. Mă cac pe gura lui ăsta, lui Dorit. Hai pula, dă-i! Tare cel mai puțin. Ia mă pulă, poate ai și tu ceva mare. Aha, n-a la pulă, n-a. N-a la pulă, n-a. N-a la pulă, n-a. Ia la pulă, n-a. Îți și eu profit, 1750. Să ne bei ouăle. Dar mari să-ți fie, hăi, bătrâni. Nu, ce pula ai făcut, iar ești pe minus. Da. Taci tu futu-ți biserica, mă. Care jură, mă? Cine te supără, hăi? Hai, pula, cine te jură, mă? Cine ți-a dat tine? Hai, du-te, Dumnezeu, mă, Dorin. Hai, ție. Dă-te, pula. Hai, băgă-ne și pula mă, dă-i. Nu dă. Ia, mă, ce aveai? Schetarul, pule. Să mortă Dumnezeu ce aveai. N-aveam nimic, du-te, dracu. Bă! Aveam masul cu 5, ești nebun. Hai? Ai și tu profit de 150 de dolari. Tu cât ai făcut maș pe tine, 1250. Vezi că 1250 și ei pulă. 1000 mai mult. E, Vrei, Bă. o să pun acum kit la rost la mașină? nu. De ce șer futos crucea în gură? Să ne duci o bucată pulă. Aha, uite, aveam Zacarov, fotoați. Are șeptarul mui. Să ne sugă pulile. Da, cu el la mui. Futos Dumnezeu, mătii să-ți fut. Trizicari, mă. Full house, nu 30 care. Tu ce mă dracu să te fută? Du-te în pula mea, Na, să că te ai luat-o duci, la- du-te în gură, Dorin. Hai lua muie, hăi. Ce mâna trebuie să fac cu... Stalin, Dorin. Hăi, pulă, după Cât am propit acum, fătu-te în gură, tu loleanule. filial dracu, dai și mie ceva după. Dar o clasă îți dau. Au, dau ți-aș muie cu lopata să-ți dau. Îți așa încăcată în farfurie. Bă, gata, aș pula să-ți bag pe gât. Futu-vă în gură să vă fut. Rezidenți. Ce dracu să fuți, ai? Cu pula aia de video. Măcar intră în curul tău, intră. Nu intră, ai. Am diarie și mă Tare cac cel pe mai pulul. puțin. 6000. Hai, excesule, dă-i, tată. Arde. Dumi, dă-i foc. Dumi. Tumi! Nu vrea, ei, nu vrea. Arde, aș. Nu că vă speria să-mi bag pul. Eu n-am pe ce da să-mi bag pul. Nici ce pula mea să-i dau 500. Pe urmă, mi-a intrat un 2 la urmă.
Aveam 2-3-4 să-mi bag acolo. Mă. Ce avea, bă, XS? Nimic. Mă. Ce te ars, domnii, să moară, Bibi. A, nu cred că ai jucat-o așa pe nimic, ești nebun, ce ai? Nu aveam 5-6 mii de jetone. Am zis ori aveți voi damă, ori iau eu cu damă, fără damă, adică Mm. fără bluff. Nu dar pula mea. Mi-a mers bluff. Dai foc futus bisterica, mă. Dai foc, da. Păi dau că imediat mă duc la nevastă ta să o regulez un pic, că ție-ți cade pula jos de la Ce dracu, bătrânețe. ai pulă, bre? Păi tu ai aparat de pișat acolo, bă, de ești nebun. Nu, Ți avea de 10 ce se ridică cu tot cu viagra. A, fătăcia, Dumnezeu, ai... Da, Ai ăla. Ai chintă, fătăcie, noroc. Aveam poperichi să-mi bag pula. Ia juvetă, mă, fătă-l, tăracu. Pută-te-a, Stalin. Se împarte, bre? Să împarte o pulă, bă, ce Mhm. poker știi, tu duci, bă, terminatule, că ai 10-9. Futus bisterica, mă, ți-o împărțit, n-ai S-a împărțit, Păi, fătăcie! Bă, voi vedeți ce sistem de căcat? Păi unde ai Păi văzut da, vreodată normal, când... cartea mare se ia. Păi aia zic și eu, Biserica, bă. mătii. Lua-te și în pulă să te iau cu barba aia ta. Tu-ți arhanghelul, mătii, de copil. Păduchios. Dacă aș avea un copil ca tine la spânzura de grindă. Și eu dacă aș avea un tată ca tine, l-aș fute în gură toată ziua. Ștă... Pula, stai degetele, papa. Taci odată, dracu, băga mea și pula în gura ta. Crezi, tot să-și dumne, taci. Tu-ți Dumnezeu scrisul tău să-ți fut. Chem bodyguard că faci gălgie. Te scot afară. Patică! Cheamă pe măta, ma. Bre, chemați bodyguard ăsta afară. Au culoare ăștia să-mi bag pula. două roșii de pe masă, fii atent. Niui, fătăcie, Dumnezeu! Ăsta are ceva, oi. Are de focul să largă. Mă, mat! Mere el așa. Are arsuri pe mați. Mă! Ia uite-l, bre, să-mi bat pula 3 popi aici. Fătăcie, Dumnezeu, dacă ai Bă, popă! bă, îi semnă strei popă masă, îi vine moartea la bătrânul Târnacop. Aveți grijă, pregătiți sicriul și tot ce trebuie, că moare, are 3 popă masă. Are popul ăla. Tu ce dracu? Să-l fut. Mă! Vezi că iese acum, bă, băieți! Sau? Eu avem popi Nu, mă, ăsta... 2 ani. I-au luat ăla cu full house. Ce? Ah. Avea, careu avea ăla, vrei? Careu. Mhm. Au intrat OnlyFans. Cine intrat? Aole. Trag bine în curul la Dorin. Săracu ce a scăzut. Dar și eu să-mi bat pula, nu vezi? Da, și ai pulă, că ești pe profit. Hai că am și mâini dacă e tura asta. Păcat Hai nu în ești. capul să nu ai mâini. Oli, știi Bancunesul? Vrei să pula? Ne stoși tu pula la toți de la masă, 1-0. Lasă că ți-a dat-o, moșule, lasă așa. Da, ia, bine. Hai, Domi! Așa. Ia uite, 2 de la 5. Arhangelul, mătii. Tu în cur ne lingi. Apa ce? Și zic că 2 de azi și 2 de 5, Dorin în curs să ne lingi. Ma. Aveți cărți mari? Ai, du-te, dreapta. Moșule Târnacop, eu în azil te-am băgat și tu pe toți de pulă ne-ai luat. Taci dracu și joacă acolo, tu mai mult îți umblă gura decât să joci. Dai pe fold mai mult decât ăsta. Taci dracu odată din gura aia. Taci, te joacă futus bine. Otil de foc, tot scris, tot sună. Tu ce te aș la morgă să te duc, cum mă duci pe Oh, bă, gata, lasă-l, bă, nebunule. Cu ele aș fi măta la marea pizdă. De aici am dat, de aici am dat. Că în gură are pula.
Fii atent, de aici îmi dau seama cât de redus mental ești când ai făcut ultima înjurătură. Să-mi bag pula în gura mea dacă nu. Lasă-mi pula în vocea de bătrân că Du-te ți-am în futus culă la faza asta. biserica, mătică, La faza asta, dă-te de aici. biserica, candile, mătică. Determinat ce ești. Să mă cac în gura ta, E futus. incredibil, iar n-am mâini. Dă-te în pula mea. De cine și de la masă, vere? Nu știi? Am crezut că și revine a doua dată. Nu. Trebuie să ieși pe tata. Păi, Tura viitoare, ieși și experiență, intri. De ce nu ne... Păi tu nu știai, tată. Nu știam, vere, prima dată când se întâmplă. Prima dată, mă. Și aveam și așa. Aune. Atunci juvetă, oi. Adică ai să și Juvetă, oi, pulă. Ei, futos, ce în gură. N-ai pulă, bă, că mi-aș pulă. ce dreaptă de flământ e. Avea dama futoa, stama în gură. Nici mă... Oi, am reușit cu tine, nu, fotă ce daracu. I-am dat fug. Am ieșit de la masă, a intrat altul. Sorianule, hai, tată, că cam ești pe minus. O ție curată, bă. O tu în gură să-i fudă copii. Nu mor caie când vor câini, ăi. Asta zic. Aoleu. Și-ai. E, fotot, e în gură, are dama, are popa. Ce jugă, șefule, ce puf. Deci juv. Firial de recu, așteptați? Joșurât, fireală, ră. Are deja, dacă are joc 10, Ah. are deja chip. Stai mă, o, nebunule. Te grăbești la vorbă. N-are mă ăsta, așteaptă asu. Are 10 joc. Nii îi fut toți coloarea mătică n-a vrut. Na, ați venit pula. Dilil Fold. Dorin. Nu mă? A, înseamnă că Dorin eram. Așa. Scopă cu nou. Două perechi. Bun. Ieftin. Dumii, ai fost pe la WC când ai venit acilea vrei? Nu cred că te aud. E concentrat. E surd. Aoleu! Mai dăm și noi una de control. Ce ai șefule, scapă culoare. Cine e? Două romuri de pe masă, fii atent. Bă, da, piesde sunteți ai. N-ai și aveam ea. Băga mi-aș pula să-mi bagă. Nu vezi dacă te-ai grăbit? Și eu aveam joc la mână. Hai, bă, exces. Am șefule, cum să mă joc cu 2-7. Păi și dacă ți intră? Două perechi. Uite, eu merg prima mână indiferent de orice ar fi. Chiar dacă Dorin nu există. Dacă dau un 3, îmi bag pula. 3, 4, 5, 6. Dacă dă un 7, ai bilipul sau 2. Putem așa, zi-te o șefule, că ai culoare. Sau uș?
Ia mă, vrei să mă golești atât. Ai culoare futăcie, dracu. Și eu. Da, dar eu am și o pereche, aia nu se ia. Să te fut în cură, ei. Na, pulă, na. Na, Fota aceea, dracu, să ce fota. fute-ți norocul. Doamne, dă-i. Hai, să vedem pe cine ține pula din prima așa. Hai să vedem. Ăsta are pereche în mână, bre, dați foc. Jucați-i! Jucați-i, pulă! Dă-i, tată! Ori la barul la spital. Dă-i, pulă! Da, du-te în pula mea. Dă-i băga mea și pulă, dă-i! Na, du-te în pula mea, e înapoi, na. Mhm. Avea fototea în gură, pula. Oh! Eu ți-am zis, nu murcăi că mărcăine putute în gură. 5.000 du-te, dracu, de handicap. 6500, 2000 de acolo, 5000 de acolo, 500, 2000, bun, bun, și ieftin. A dat asta. Te-au strâns. Bă, Dacă- respect pentru dacă aia, mă, care nu intra au popa, rapist. Dacă intra popa, ce te futeam? E, o luai. Dar ce te futeam eu după aia, după ce ieșea de la masă, fătute în cur? Hai, mam. Ce plângeai? Hai, mamă. Aul. E, fătăcea Stalin. Ăsta are zecar. Și un 3 sau 5. Fută-te Iisus. Ma. Ce prostă-s, Doamne. Ce dracu ai, bre, ia, firal, dracu. 5 cu 10. 90. Oh, iară m-a făcut și așa. Te mănâncă, moșule. Dacă intrau 8 pe ultima carte. Cum dracu să dai cu 7-9? Aveam popa 4. Așteptam 8, bre. Da. Și eu așteptam șapcile. Ce-i ăsta, fută-l dracu? A, nu. Bă, pregătiți-vă că s-ar putea să iese unul acum. O luat ăsta. Cu dama, nu, ăla, ce-a făcut ăla? Avea pereche. Ah, Ăla avea carte mare. Are cineva culori. Aoleu. Are popa futul în cur. Te mănâncă, ce ai, bre? te mănâncă futute în cur, de nebun. Dacă zic că are Ce popa. dracu, joacă ăștia cu ușor, pula mea, cu doi popi. Păi,
Așteptați celul semnal ca să dea mai departe ei. Atâtea culori mi-au intrat, băga mi-aș pula, dar nu era și pe masă. Da. Nie îi fută-l, tăracu. Iau și o pauză. Nu-i futos, domniez. 7, 9. Dați voi care culoare. Ia uite-i culoarea, futoți. Am trecut. Și eu aveam 8 ani. Mă, și de tot sună fută-l Dumnezeu în gură. Mă joc poker, ei, pula. Uite, eu joc frumos, eu nu-s bulangiu. Puteam să vă ard. E bulangiu ăsta, fută-l. Face cineva culoare, fută-i, dracu să-i fută. Are dracu, culoare, cred că. Joacă la culoare. Joacă la pula mea, mă, să joacă. Ia-i, mui, și ai, futu-te în cur. Futu-ți, Dumnezeu. Bă, ca mi-aș pula în tine. N-am, mă, și avea. Și aveam doi pupă, bă, ga mi-aș. N-ai, pula. După ce dracu ai jucat ai? Pe ultima carte. Pula mea jucat, dă-o în pula mea, că nu intră când vrea. Bre, un nas, o popă, o neagră, nici nu intră. Lasă-o în pula mea. Nici popă nu intră, nici șup, nici as, nici Hristos. Iar am scăzut. Futu-ți, Dumnezeu, măti! Hai, eu am scăzut. Că nu cu futu-te în cură. Ai scăzut, scădeți ar... Și tu ai scăzut, fută, ce dracu de la 30 ceva de mii. Uite-te-ar Iohannis. Să mă fută Ceaușescu, ei. Hai, da, pula. Ia-i, futoți! Spar masa dacă aveți popă. Ia-i, și-ai futut-te în cur să te fută. Tu ce drac. Ce dracu, ai. Futu-te în gură să te fută, Te Polangiu. om pies, da, mă. Polangiu, dracu. Hai, da, băi. Eu stau pe profitai, pulă. Da. Haide, futu-vă în cur să vă fut acum vă dau. Muncă dat tu că dădeme. Hai! Iară stau 2 ore pentru 200.000, futos. N-ai pul. N-ai să ai profit, futu-te în cur. Te dai de mine, târnăcopie, futu-o târnăcopul în gură. Ia că m-a ce-ai făcut în frate. Dorina, ăsta trebuie să pleci de la masă, cel mai bine. Păi imediat plec, imediat plec. Pleci? Stai așa, da, să-ți mai iau ceva, stai așa. Haide. Să nu pleci așa cu 34, că nu-i bine. Trebuie să mă rotundă ai, tată. Lasă că am câștigat alți 2 milioane. Mie e ok. Eu unde Dacă am îi pierd pe poker? ăștia. Da, da. Și cât ai stat ai, pul? Dracu. Păi am stat de la ora... Stai, de la ora 2 după masă până acum.
Fut-o-tie în curtă, nebun. Mă, de la masă. Hai, nebun. Haide. Masă cealaltă. Haide! Pută ce Stalin. Să vezi, tiroleanule, ce belești tu pula mea. Stai să vezi și o ia el în gură acum, stai așa. Hai mă. Potoți. Dai. Chebret, îți dau. Mamă, 30.000 de puncte la masă. 38, 33. Aia nu intra nimic să-mi bag pula. Tot nici la el, dar el puțează. Haide, mui. As. Da, ce-o N-are mă nimic. N-are mă, du-te în pula mea, că am luat eu mă, pula. Bă, te-al dracu. Na mă, mui mă, na. Hai, te pup, Ali. Era Ali, era only. Ăsta e Ali, mă, prietenul meu, nebunule. Frate meu. Hai, Druiane, să-i spargi. Pe ce să mă chem sport acum? Azi, beli, pula. Ca să-i ziți cap. Bătrână cope, ca micher, să moră Bibi. Ha? Să mor Jackson. Aoleu, ce ești ai? Bar de negri. Ei, futei Dumnezeu de negri. Putu-te în cur. Ia-i, dă-i. Și acum să apară asul, futoți. Nie-i tripopi, bă, cam ești pula. Opt. Te-a luat Alice. Am avut 9, oi. Da, mă, da, hai. Ai, băi, nu, futu-te în cur. Bun, bun. Nu că am luat puțin. Hai, du și ea, dracu, că ai luat bun. 6.000. Dacă nimic. Sau minus. Mamă, domnule. Da, domnule, da. Da, domnule, da. Aoleu. Cine are 6 și 3 opus. Nu cred că are nimeni. Iau să. Ia, sperie-mă, Dorini, așa. Sperie-mă, să-mi bag pula, că să uite ce fac de... Când mă sperie, ia uite. Haide-i! Haide-i, pulă, dă-i! Pulsează, futu-te în cur. Na, să spui coaie că dau foldă. Da, ia, mă, și e pula ai, futu-te în cur. Aha, să împarte, mui. Dar cred că iau eu. Tu ar trebui să iei ca ea să pula. Ar trebui, dar vedem ce 10 dealeruri futul în gură. Așa, te iubesc, I love you. I love you, Ines. I love you so much. Să-mi bag pula, bă, dar ce sărați sunteți, mă, vă bucurați așa, să-mi bag pula. Băi, mai Ați du și venit de ea, la pește, sau dar de unde că ați acum pleci, futu-te în gură, că ai scăzut. Bă, nebunule, am câștigat Bule, 2 bule, milioane, bule. crezi că eu stau... Crezi că stau în bani așa ce... Ia acum, dacă vreți, dusesc data viitoare fără ca să văd cărțile, numai așa le dau una după alta, să vedeți că mă doare în pulă. Hai să vedem, mai pun. Haide, mă. Hai, mă. Bă, gama-aș pula. Dă-i, dă-i. Arde-i. Bagă bani, bagă bani, bagă bani. Tu-s Dumnezeu, mă. Dă, bă, Ali, dă-mi pula mea. Cum să joci, mă, așa? Credeam că ai culoare, să-mi bag pula. 4 trebuia să intri. Deci noi intra 4, că-și puteam, mă, ea. Fută ce Dumnezeu, Dorini, să ce fută. Ai mai mult noroc ca sănătate, futu-te în gură să te fut. Haide.
Dai futu-te în gură, dai! Hai, Fere, iar începeți cu de-astea. Bă, el începe, ce să-i fac? Dacă el e nebun, Păi el dar trebuie să voi arăt. ați zis, mă, voi ați zis, voi vă liziți pe aici și tot la voi vă umblă gura. Dai mă, lasă-l, dai, hai! Dai băga mi aș pula Nu să-mi mai bag. dăm pulea. Dai că-mi bag pula. Hai mă. Dă că-mi bag pula. Pe până când? Ai bani tu acum? Am bani, băga mi aș pula, dai bani. Îi spar pe ăștia. Hai mui. Să vezi că eu n-am treabă, eu îi dau pe toți, na, pe toți Dă-i. și n-am carte, dă-i. Dă-i băga mi aș pula. Dă-i. Dar tu dai că ai carte, eu dau că n-am carte. Asta înseamnă că să fii caracter de căcat, dacă tot urci ca prostul, na. Caracter de căcat. Sulă în basculă, tu. Păi aia. Futu-te în gură să te fut. Na. Dă-i futu-te în gură, hai. Dă-i. Gata, fut-mă în gură cât copii. Dă-i că-mi bag pula. Lasă-mă pe tot. Așa la mișto. Numai să vedeți ce cărți am avut eu și ce cărți are el. Stați numai ca să vedeți caracter de terminat, bătrân, ce îi. Fiți atenți numai. Hai să vedem mai pula. Deci cu 475? Stai așa, stai, 475. Stai. Că te dau și pe ăștia. Așa, perfect. Tu, șefule, ce mă râd. Na, Avea asta. ați văzut diferența azi cu 9. S-o bazat pe azi cu 9 eu pe nimic. Ați văzut? Un Pe om nimic? terminat. Și straight, ați văzut? Du-te drecu de Dă-te să-mi pizdă. fac pula în gura ta de Dihoreanu ce ești, dă-te să-mi fac pula în gura ta. Joacă la mișto, ea, dai. Eu joc la mișto, ați văzut, m-am dus pe Q3, el s-a dus pe as sigur pe masă. El s-a dus pe as sigur pe masă. E terminat. Oi, du-și dracu să-ți bată gura aia de pizdă. Da toată mâna, bă, dar eu v-am spus, eu mă duc pe 3-ul ăla, el s-a dus sigur pe as. Și el mă De ce pusa, plângi, el ai era- pizdă, ho! El era, bă, dă-i, bă, dă-i, și uite că s-a căcat pe el, dă-i. Cine s-a căcat, ăi, muisturi, du-te drecu de idiot. Na, uite. Joacă, idiot, du-te poftim, drecu vreau. de pizdă, Na, mă, pleacă. na, dă-i. A ieșit, am înțeles. Eu ți-am zis că tu ești să-mi bag pula, ai mai mult noroc ca sănătate. Păi Păi du-te drecu, taci. aici s-a văzut tura Ce trecută s-a că ai văzut, fost mă, om de muistră, căcat. du-te drecu, ai zis că n-ai nimic. Eu am avut Q3, bă, terminatule. Pe mine pe masă, futu-te în gură, ai luat tu. Tu ai avut asul pe Du-te masă. drecu de spartă în gură. Dau mamei voastre și s-o dat. Îmi bag poate nu treci pe femei. No, hai, bagă și pe ăștia, bagă-i. Mă obligi tu? Trecu vorbești, bă. Păi atunci Du-te drecu, dacă ai zis că ai câștigat domnul, plecai, du-te în morții tăi de prost. Opa! S-au încins spiritele. S-au încins că e Bă, terminat. atâta... Bă, du-te în morții tăi, că poate te fut în gură acum. Mai termină pula mea, ce pula mea, te bucur la 3-400 de mii, ești prost. Cine se bucură, bă, ți-am arătat la toți oamenii Păi de nu la mai masă că tu țipa, ești un du-te în terminat. morții tăi de Ești gunoi. un terminat. Du-te că te fut în gură de idiot, pleacă în morții tăi dacă ai câștigat. Du-te și cântă la altă masă, du-te în pula Bă, mea. le-am arătat la toți de aici, de la masă, că ești un om care doar N-ai arătat nimic. Plus, numai așa. Ai înțeles? Tu ai avut asul în mână, ai avut cartea din primele 3 cărți, tu ai văzut că ai asul. Eu am avut un amărât de Q3. Și Da, tu plusai ca direct. prostul ca să-mi iei mie banii. Și la final tot tu ai fost ăla care ți-am luat eu banii. Și acum am jucat ca prostul. Dă-te, bă, de aici. Mai vorbești mult? De bani, mă. Prostul drecu, ce că caracter să-mi bag pula. Păi, s-au văzut Dacă atunci aveai chiar caracter. cărți mici, Păi, mă uite. duceam în morții tăi. Dacă așa, Bă, ce nebunule, pula mea am să avut vorbi? Q3. Am avut Q3. Să-mi bag pula de nu-i dau cu ceva în cap. Tu ai avut asul. Mai Care e ții mai mult? mare? Mai ții mult? Dama 3 sau asul? Mai ții mult? Ai avut noroc? Te dracu cu norocul tău cu tăpui. Ți-am zis că ai mai mult noroc ca sănătate, prost dracu. Păi, și eu ce să fac? Bă, dacă mai înjur, vezi că o să-ți fac o... Ce faci? Ia zi, ce faci? Ia, Bă, ia. Ce faci? Ce faci? Sună la Zi, mă, poliție, ce faci? bossule. Lasă că o să citim din Biblie imediat. Hai Stai, că terminăm citim aici. și de la măta. Bun. Te dracu educația ta proastă și tu ce că arăți. Ce pula mea râzi, că ești prost? Ce resta, mă, tiroianule? Dă-l mă, dracu, că îi merge gura mai rău ca la pizdă. Și e foame? Păi el zice că au făcut milioane în pula mea. Pe unii care face milioane pleca de mult în pula mea. Nu știu.
Păi, el e Sau poate papagal. n-are prieteni, sau poate n-are prieteni. Sau e nevorbit, sau nu-i futut în gură de mult. Nu știu. O fi ceva. A Îmi găsit face el mie. sigurii. Ce ce-mi faci, mă? Zi dacă tot ai început. Tot țin tine acum. Pe În ce pula dracu mea că de mă doare agarici. capul, ferea al dracu, să- Păi el vorbește în pulea, ci că el n-am nimic. Păi du-te dracu, dacă vei carte mare, mai și zici că n-ai nimic. Hai, Eu nu mă împlug în pula mea, că dacă vreau toți banii și eu toți sunt același în pula mea, indiferent. El arăta în pula mea caracter, auzi. To. Am cuțitul la mine, mă, eu după dai casă. dracu că aveam 360.000 și mai am 10. Mai joacă și alții la masă asta. Dă-i mă Da, în păi pula asta mea zic. de bani. Păi nu vezi, tată, cum plânge ăsta că a câștigat și el 500-600 de mii. Să știu de la tine, le și tu de la el. Bă, tu nu Păi înțelegi nu, că dar eu tot mă continua să țipă și asta și nu-mi place, vrei câștiga, bravo ție, ce pula mea să fac? Dacă vrei să fac și transfer, nu-i problemă. Dar nu țipa și urla și faci tata muriaire. Așa. Așa, hai că ne vedem pe partea aia altă imediat. 2 secunde. Pe care parte? A zis că ne vedem pe partea Oh, altă. tata, gata, gata. Jucăm boca. Ia lasă. O tu-i de seari, că m-am uitat pe el. și morți în